culcă și cu mâine. Ia, o registrează. Ce frumos. Filmează. Ieși afară de acolo, n-auzi? Ieși afară. Du-te jos de acolo. Ce cauți acolo? ¿Nos acompañas a desayunar? Con nosotros, sí. Papá, queremos decirte que estamos muy orgullosos, pero que no te perdemos. Que no ha venido a rogar para ti. No, hoy no la hemos visto. ¿No la encontraste en su habitación? Acanda, ești de acolo, Acanda. Să nu cadă. Păi ai grijă tu, că Hai, dă-te jos de acolo. Cine te-a pus să intri acolo? A? Cine te-a pus să intri acolo? Hai, dă-te jos, broscuțul, de aici. Acanda, ce-ai făcut Acanda acolo? S-a făcut acolo, a scos toate hainele, a? Așa, pe vremele spare, ale erau chiar de la afară. Alea nu fusese răscoase, a? De ce le scoți? Lasă-le acolo, n-auzi? Alexandra! Lasă tu hainele acolo.